Mă bucur să fiu înapoi cu familia bisericii și chiar mi-a fost dor. Dumnezeu a binecuvântat călătoria aceasta, a dat un har deosebit acolo în California. Am creat o legătură cu un frate scump în Domnul, fratele Crinișor, pe care mă rog să ajungeți să-l cunoașteți și voi într-o vizită ulterioară care el ne va face cu ajutorul Domnului. Dar într-adevăr un frate cu care m-am legat în Domnul și cred că Dumnezeu ne face biserici surori acestea două. Domnul să fie lăudat în toate. Să-mi fie cu iertare în seara aceasta, energia mea este mai scăzută. Nu știu de ce astăzi parcă m-a prins un val de ceva. De aceea v-am strâns mâna la intrare, dar nu v-am dat îmbrățișare cum îmi place să vă dau de obicei, tocmai din această cauză. Dar cer ajutor Domnului să putem să continuăm în studiul pe care noi l-am început în cartea Ezra, Neemia. Și dacă vreți, după cum avem bun obicei, să ne ridicăm și voi citi câteva versete pentru inimile noastre de introducere, iar apoi vom merge în primul capitol din Ezra. Însă cuvântul pe care vreau să-l citesc pentru inimile noastre vine din Ieremia, din capitolul 29. Și aș vrea să deschidem împreună la versetul 10. Jeremiah 29, verse 10. Dar iată ce zice Domnul. De îndată ce vor trece 70 de ani ai Babilonului, îmi voi aduce aminte de voi și voi împlini față de voi făgăduința mea cea bună, aducându-vă înapoi în locul acesta. Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul. Gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Voi mă veți chema și veți pleca. Mă veți ruga și vă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi, dacă mă veți căuta cu toată inima. Mă voi lăsa să fiu găsit de voi, zice Domnul. Și voi aduce înapoi pe prinșii voștri de război, vă voi strânge din toate neamurile și din toate locurile în care v-am izgonit, zice Domnul, și vă voi aduce înapoi în locul de unde v-am dus, în robie. Cuvântul Domnului. Doamne, în această seară, strânși în jurul cuvântului Tău, cuvântul de care avem nevoie, cuvântul care ne reformează, care ne transformă, cuvântul care te descoperă pe tine, cuvântul pe care Tu îl ții. Folosește-l în inima noastră și în această seară, în mințile noastre, în inimile noastre și leagă-ne în continuare de Tine, ca să-ți putem sluji scopurilor Tale eterne aici în Naples și în acest loc și timp în care Tu ne-ai așezat, mic și mare. Ajută-mă și pe mine, Doamne, în acest studiu, în această seară. Știi slăbiciunea din trup, dar cuvântul Tău are putere. Slavă Ție! Amin. Amin. Luați loc. Am vrut să încep acolo, în Ieremia, pentru că mergem acum în Ezra și vom porni de la versetul 1. Data trecută v-am dus în 2 Cronici. Din nou vedem legăturile acestea care există între cărțile Bibliei, între profeți, între cei care scriu și comunică cuvântul lui Dumnezeu sub inspirația Duhului Sfânt. Pentru că este aceeași minte din care iasă aceste cuvinte, este aceeași inima lui Dumnezeu, este aceeași voință suverană a lui Dumnezeu care își împlinește planurile, slavă Lui. Nu putem să venim la texte ca acestea profetice și să nu facem legăturile cu celelalte locuri din istorie. Pasajul pe care l-am citit este din profetul Ieremia. E cu o vreme bună înainte, anunță ce se va întâmpla. Iar în această seară intrăm în capitolul 1 și vreau să citim de la versetul 1 împlinirea profeției din Ieremia. Sau cel puțin împlinirea din acea parte de istorie, pentru că vedem adesea în limbajul profetic cum se amestecă diferite etape din istorie. Pentru că profetul, el se uită peste niște piscuri profetice și le vede, nu vede întotdeauna văile dintre, dar vede vârfurile. Și desigur că împlinirea finală și totală a acestor profeții
urmează la așezarea pe tron a Domnului Isus. Vino, Doamne Iisuse! Amin. Bun, haideți să luăm citirea. Am vrut să pun imaginea asta. Data trecută v-am spus despre ea. Asta este un artefact. Este un vestigiu arheologic. Îi aparține lui Cir. Cei care l-au descoperit și este într-un muzeu acum. De aceea, lucrurile pe care noi le citim în textul biblic au referință istorică și au susținere istorică. Nu sunt imaginații sau fantezii mitologice. E vorba de cuvântul lui Dumnezeu, slavă Lui. În Ezra, Neemia suntem în acest studiu și aș vrea să începem să citim de la versetul 1. Vom lua întreg pasajul, voi citi cele 11 versete. Te rog să-l faci disponibil și în engleză pentru cei care vorbesc engleza mai mult între noi. Domnul să-i binecuvinteze, că mă bucur și sunt la studiu în seara asta. I love it. I love to see young ones here. God bless you, all of you. Ok. În cel dintâi an al lui Cir. Do you have it? Ezra 1:1. În cel dintâi an al lui Cir, împăratul Perșilor, ca să se împlinească cuvântul Domnului rostit prin gura lui Ieremia, Domnul a trezit Duhul lui Cir, împăratul Perșilor, care a pus să se facă prin viu grai și prin scris vestirea aceasta în toată împărăția lui. Așa vorbește Cir, împăratul Perșilor. Domnul, Dumnezeul cerurilor, mi-a dat toate împărățiile pământului și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim în Iuda. Cine dintre voi este din poporul lui? Dumnezeul lui să fie cu el și să se suie la Ierusalim în Iuda și să zidească acolo casa Domnului Dumnezeului lui Israel. El este adevăratul Dumnezeu care locuiește la Ierusalim. Oriunde locuiesc rămășițe din poporul Domnului, oamenii din locul acela să le dea argint, aur, avere și vite, pe lângă daruri de bunăvoie, pentru casa lui Dumnezeu care este la Ierusalim. Decretul lui Cir. Am citit în textul biblic un fapt istoric. Lucrul acesta s-a întâmplat. Cir a dat decretul acesta. Cir a dat decretul acesta și Dumnezeu l-a ridicat. Observați că și în descrierea lui și în decretul pe care el îl dă, el recunoaște cine i-a dat împărățiile pământului în mână. Domnul Dumnezeul cerurilor. Domnul Dumnezeul cerurilor mi-a dat toate împărățiile pământului și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim în Iuda. Vedeți ce interpunere de realități aici. Împărățiile pământului în mâna lui Cir au fost. Babilonianul a cucerit totul, adică Medo-Persanul a cucerit Babilonul. Și împărățiile pământului acum erau în mâna lui. Din punctul de vedere al conducătorilor politici, al conducătorilor omenești, ăsta e scopul cel mai înalt. Să strângi toată puterea în mâna ta. Însă observați din perspectiva Dumnezeului suveran, care era scopul? De ce i s-a îngăduit lui Cir să aibă în mână toate împărățiile pământului? Ca să poată să-i fie construită Domnului o casă la Ierusalim, în Iuda. Uitați-vă! Domnul Dumnezeu mi-a dat toate împărățiile pământului și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim, în Iuda. Dumnezeu l-a ridicat în poziția în care el să poată să dea decretul acesta. Slavă Domnului! Noi învățăm, citind Scriptura, ne formează mintea ca să înțelegem cum ne uităm la istorie și la ceea ce se întâmplă în istorie. Ca și oameni putem să fim impresionați, fie pozitiv, fie negativ, de lideri politici. Nu-i așa? Nu-i așa? Să nu ne lăsăm impresionați de lideri politici mai mult decât suntem impresionați de Dumnezeu. Pentru că toți acești lideri politici ei sunt în mâna lui Dumnezeu. Fie buni, fie răi. Dumnezeu care are scopurile Lui, iar scopul lui Dumnezeu în istorie în acest moment a fost ca să-i se rezidească casa la Ierusalim, ceea ce ne comunică nouă un lucru important, îl vedem subliniat de-a lungul acestui capitol, și anume că lui Dumnezeu îi pasă de închinarea care îi se aduce Lui.
de închinarea înaintea Lui. Și nu rămâne Dumnezeu fără închinători și nu rămâne Dumnezeu fără închinare. El o merită toată și caută un popor de închinători. Iar acelor oameni care îi se închină Lui, li se aplică promisiunea. Pentru că vreau să vă dau un viitor și o nădejde. Cei ce se închină înaintea lui Dumnezeu au un viitor și au nădejde, slavă Lui. Domnul a trezit duhul lui Cir, împăratul Perșilor. Vedem clar, actorul principal în istorie și prin acest decret este Dumnezeu. Dumnezeu a trezit duhul lui Cir. Sau ce avem în primele 4 versete? În primele 4 versete avem conținutul decretului. Nu? În versetul 1 ni se spune cum s-a ajuns să poată fi dat decretul acesta, din ce motiv se dă acest decret. Din nou, noi suntem ancorați în istoria lui Dumnezeu, nu doar în istoria oamenilor. În istoria lui Dumnezeu ni se spune clar, lucrul acesta se întâmplă pentru că Dumnezeu a vrut să-și împlinească cuvântul. Cuvântul prin prorocul Ieremia. Oh, ce încurajare pentru cei care avem de prorocit și profețit cuvântul Domnului în astfel de vremuri în care trăim. Că lui Dumnezeu îi pasă de cuvântul Lui și El își ține cuvântul și îl împlinește. Chiar dacă este o perioadă în care arată ca și când nu s-ar împlini. Dumnezeu are timpurile Lui. Slavă Lui. În primele 4 versete avem conținutul decretului, iar apoi de la versetul 5 până la versetul 11 avem efectele decretului. Vedem ce se întâmplă cu acest decret, pentru că decretul are câteva lucruri specifice în el. Este vorba despre o autorizație de a zidi casa la Ierusalim, o autorizație care vine și cu o trimitere pentru toți cei care sunt parte din poporul Israel, lui Iuda, și vine și cu resurse. Ați observat versetul 4? Bunătatea Dumnezeului cel veșnic. Nu ne trimite într-o misiune fără să ne dea ce avem nevoie ca să împlinim misiunea. Acum, uneori nouă ne pasă mai mult de darurile și de resursele care Dumnezeu ni le dă, dar ele sunt în mâinile noastre întotdeauna pentru scopurile Lui, pentru a îndeplini misiunea. Partea de odihnă și care-i cuvântul? De ospăț vine în împărăția Lui. Până atunci, cred că cel mai mult, desigur că avem momente în care ne odihnim și ne ospătăm în Domnul și aici, anticipând odihna vieții veșnice, dar adesea resursele care sunt în mâinile noastre sunt pentru misiune. Bun, haideți să luăm de la versetul 5, să citim și restul pasajului. Capii de familie din Iuda și Beniamin, preoții și leviții, și anume toți aceia ai căror duh l-a trezit Dumnezeu, s-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului. Și toți cei din prejurul lor le-au dat lucruri de argint, de aur, avere, vite și lucruri scumpe, afară de toate darurile de bunăvoie, adică peste, în plus. Împăratul Cir a dat înapoi, ascultați, uneltele casei Domnului pe care le luase Nebucadnețar din Ierusalim și le pusese în casa Dumnezeului său. Cir, împăratul Perșilor, le-a scos prin Mitredat, vistiernicul, care le-a dat lui Șeșbațar. Aici în paranteză spune Zorobabel, voievodul lui Iuda. Iată-le numărul: 30 de ligheane de aur, 1000 de ligheane de argint, 29 de cuțite, 30 de potire de aur, 410 potire de argint de mâna a doua și 1000 de alte unelte. Toate lucrurile de aur și de argint erau un număr de 5400. Șeșbațar a adus tot din Babilon la Ierusalim, împreună cu cei ce s-au întors din robie. Slavă Domnului! Un Dumnezeu care e atent și la detalii, la unelte. Ne vom uita și la aceasta. Deci, în primele 4 versete avem decretul, în următoarele versete, de la 5 la 18, avem efectele decretului. Și observați cum un decret care vine cu autoritate de împărat, peste împărății, dar și infuzat cu autoritatea lui Dumnezeu, cum se împlinește. Și face Dumnezeu, pregătește El locul acesta. 2 principii care aș vrea să le luăm din studiul nostru în această seară, pentru inimile noastre, pentru rugăciune în seara asta, săptămâna asta, de asemenea, vineri ne vom strânge la rugăciune. Suntem foarte aproape de alegeri.
De aceea, aceste două principii trebuie să ne stea în inimă și să ne, cu ele, în gând și în inimă, să venim în mijlocire pentru țara noastră. Am spus cuvântul cheie pentru Ezra, Neemia, este restaurare. Dumnezeu restaurează. Este lucrarea lui pe deplin. Ok, vrem să ne uităm din nou pe unde suntem în chronology. Suntem în 538, în anul în care acum Cir dă acest decret. Iar mergi la următorul. Vă spuneam că de aici, din primele 4 versete, este un principiu foarte simplu, dar atât de puternic. Dumnezeu își ține cuvântul. Întotdeauna. Ne putem baza pe cuvântul Lui. El și îl împlinește. Și dacă vrem să facem un pic de exercițiu, din nou, mergând înapoi la profețiile care au fost spuse, să vedem cât de specific a fost cuvântul lui Dumnezeu și cum El și l-a împlinit. Și de fapt, puterea lui Dumnezeu manifestată printr-o profeție. Cir este o promisiune. Pentru mult timp în istorie, el este o promisiune. Știm asta? Haideți să întoarcem împreună la Isaia, capitolul 44, spune așa, versetul 28. That's Isaiah 44, 28. Eu zic despre Cir. El este păstorul meu. Și el va împlini toată voia mea. El va zice despre Ierusalim să fie zidit iarăși. Și despre templul să îi se pună temeliile. Mergem mai departe. 45, ascultați. Așa vorbește Domnul către unsul său, către Cir, pe care îl ține de mână ca să doboare neamurile înaintea lui și să dezlege brul împăraților și deschidă porțile ca să nu se mai închidă. Eu voi merge înaintea ta, voi netezi drumurile muntoase, voi sfărâma ușile de aramă și voi rupe zăvoarele de fier. Îți voi da visterii ascunse, bogății îngropate, ca să știi că eu sunt Domnul care te chem pe nume, Dumnezeul lui Israel. Din dragoste pentru robul meu, Iacov, și pentru Israel, alesul meu, te-am chemat pe nume. Ți-am vorbit cu bunăvoință, înainte ca tu să mă cunoști. Eu sunt Domnul și nu mai este altul afară de mine. Nu este Dumnezeu. Eu te-am încins înainte ca tu să mă cunoști. The power of God. Anunță un om cu mult timp înainte, apoi îl cheamă pe nume și de ce? De ce? Nu vreau să pierdem din vedere. Ascultați în profeție chiar spune. Din dragoste pentru robul meu, Iacov, și pentru Israel, alesul meu. Pentru că Dumnezeu are scopuri cu poporul lui. Și în acest popor urma să vină unsul lui. Adică toți unșii care au fost înainte, în vreun fel sau altul, o anticipare a lui, unsul Domnului este Iisus Hristos. Și ca el să poată să fie și să vină și să fie templu, trebuia să fie un templu reconstruit acolo. De aceea, pentru că scopurile lui Dumnezeu toate sunt concentrate și exprimate prin Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu îl ridică pe Cir și îl anunță și spune că te chem pe nume până când tu nici nu mă cunoșteai. Când tu nici nu mă cunoșteai. Și iată că Dumnezeu face lucrul acesta și Cir, nu știu dacă unul dintre voi, dintre cei care sunteți aici și care studiați Scriptura de mai de mult, dacă aveți cumva confidența că, sau încrederea că Cir a ajuns să creadă în Dumnezeu cu adevărat. Pentru mine rămâne cu un semn de întrebare. Nu știu. Din limbajul lui de aici, sunt câteva lucruri care el le recunoaște. Recunoaște că a primit împărățiile din mâna lui Dumnezeu. Și când spune Dumnezeu aici, e foarte important, el nu vorbește despre orice Dumnezeu, că aveau mulți Dumnezei. Vorbește despre Dumnezeul cerurilor. Da, dar vreau să înțelegem, sintagma respectivă, Dumnezeul cerurilor, era o sintagmă care ei o foloseau pentru Dumnezeii foarte puternici. Deci nu era exclusivă pentru Jehova. Nu era exclusivă pentru Jehova. Ei numeau Dumnezeul cerurilor și pe Ahura Mazda îl chema. V-am spus de la trecută că am uitat primul nume. Era Ahura Mazda, era unul dintre cei mai puternici zei ai lor. Și el era numit Dumnezeul cerurilor. Însă aici el îl identifică pe cel care are titlul ăsta, care ei îl dădeau doar Dumnezeului celui mai înalt, lui Ahura Mazda îi dădeau titlul ăsta. El, Cir, dă acest titlu cui?
Dumnezeul lui Israel. Dumnezeul lui Israel. Lui Jehova îl dă. să o recunoaște în decretul lui că Jehova este Dumnezeul cerurilor, cel care trebuie să poarte cel mai înalt titlu între toți Dumnezeii. Dacă a făcut lucrul ăsta într-adevăr că a avut credință sau a făcut-o cu o motivație politică, lucrul ăsta se poate întâmpla. Știți? De ajuns de mulți politicieni care pot să folosească numele lui Dumnezeu pentru că le câștigă niște voturi. Ce știm și vedem cu siguranță este că Dumnezeu mișcă inimile liderilor după cum dorește El, ca să-și împlinească El scopurile. Proverbe 21 ce ne spune? Inima împăratului este ca un râu în mâna lui Dumnezeu. Și, dragilor, vreau să ne rugăm și vreau să ne rugăm în continuare și în mod aparte vreau să ne rugăm pentru președintele Trump. Din nou, nu cred că vreunul dintre noi poate să spună în mod definitiv dacă președintele Trump este predat pe deplin lui Dumnezeu. Dar ce e foarte clar este că el este sub influența lui Dumnezeu. Și că inima lui începe să răspundă. O primit de la Franklin Graham, de la băiatul lui Billy Graham, o notă în care l-a rugat să se pocăiască, adică să-și îndrepte din comportament în ceea ce privește felul în care vorbește când folosește cuvinte nepotrivite și mai ales când face referință la iad. În engleză foarte ușor este what the, right? Și el i-a atras atenția și cred că sub călăuzirea Duhului Sfânt. Pentru că, într-adevăr, cea mai groaznică realitate de care orice om poate să aibă parte este iadul. Și nu este decât o singură cale de a evita, de a nu ajunge în iad. Și este credința în Iisus Hristos. Nu există altă salvare. As great as America would be, it is not salvation from hell. It cannot be. Doar în Iisus Hristos se găsește mântuire. Dar ne rugăm pentru El, pentru că îl vedem ce se întâmplă cu Cir. Și văd în el un Cir modern. Nu-i așa? Dumnezeu îl folosește pe Cir ca să-și avanseze scopurile sale, ca să avanseze cuvântul, practic Evanghelia în final. Right? Același lucru vrem și ne rugăm pentru conducătorii țării, într-un moment atât de critic acum. Pentru că poate să vină conducători care să înnăbușe, să încerce în mod activ să înnăbușe răspândirea Evangheliei. Acum, frații mei, surorile mele, dacă lucrul ăsta se întâmplă, spuneți-mi, poate un om sau o structură politică să înnăbușe puterea Evangheliei? Never. Nu ne lăsăm cu atât mai mult. Dacă întunericul e mai mare, înseamnă că lumina va străluci mai tare. Dar și cuvântul ne învață să ne rugăm pentru pace, pentru ca într-un timp de pace să se poată în mod accelerat să avanseze Evanghelia. Dumnezeu își ține cuvântul, putem să avem încredere în El, în cuvântul Său. Go to that first point. So, Cir, el a fost o promisiune din partea lui Dumnezeu. Vedem în Isaia, apoi, desigur, prorocia din Ieremia. Vedem clar că este împlinită odată cu acest decret. Dumnezeu își ține promisiunile. Unde ești în seara asta? Te simți îngrijorat legat de țara noastră? Sper că niciunul dintre noi nu suntem într-o stare de frică sau disperare. Dumnezeu e pe tron. Dumnezeu e pe tron. Și putem să cerem înaintea lui Dumnezeu că El să conducă inima împăratului și ne rugăm împotriva încercărilor de fraudă, care știm că vor fi, nu? Și ca Dumnezeu să pună la conducerea țării un om care răspunde cuvântului Său. Și apoi vreau să ne rugăm și pentru inima președintelui Trump, pentru predare totală față de Dumnezeu. Rămâne la final un politician, nu? Adică el nu-i ca toți politicienii care noi știm. E diferit. Și chiar asta cred că ne place la el. Dar să răspundă cercetărilor care vin din partea Domnului. Așa cum i-a scris și evanghelistul, cum știu că au fost și vor mai fi oamenii lui Dumnezeu în jurul lui, și chiar să fie cercetat de felul în care Dumnezeu i-a scutit viața. Nu? De 2 ori. Domnul să folosească ca Evanghelia să poată să înainteze cu putere și America să poată să se întoarcă la Domnul. Amin. Ok. 7:40. Ok. Dumnezeu își ține cuvântul întotdeauna. Mergem la următoarele
versete, de la versetul 5 la versetul 11, și al doilea principiu este că Dumnezeu își menține planurile. Nu uită Dumnezeu de planurile Lui, nu-L deviază oamenii, chiar neascultarea poporului Său, ci El, cum a anunțat-o de fapt din Deuteronom. Noi știm că de fapt din vremea lui Moise este o profeție care ne spune că poporul lui Dumnezeu se va îndepărta de Dumnezeu și va trebui dus în exil, în robie. Că va fi o a doua ieșire din robie. Ceea ce se întâmplă acum în Ezra. Pentru că ceea ce ni se înregistrează aici este ca o oglindă a primei ieșiri din Egipt. Nu-i așa? Vă aduceți aminte că și în Egipt, când au plecat, ce au luat de la egipteni? Aur, argint, daruri, animale. Tot așa, ca și de data aceasta. Însă, spre deosebire de atunci, n-a ieșit acum, nu iasă tot poporul, ci cei care iasă sunt cei peste care Duhul Domnului lucrează. Da, versetul 5. Cap de familie din Iuda și Benamin, preoți și leviți, și anume toți aceia ai căror Duh i-a trezit Dumnezeu, s-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului. Și e atât de important și astăzi ne uităm, e atât de important să ai oameni care vor să zidească casa Domnului. Și nu mă refer numai la aspectul fizic, deși și acesta contează, dar mă refer la tot ceea ce înseamnă zidirea casei Domnului. Și de obicei oamenii care sunt aici sunt oamenii care le pasă cel mai mult despre biserică peste timpul săptămânii. Domnul să vă binecuvinteze. Știu că nu sunteți singuri și asta nu înseamnă că cei care nu sunt aici nu le pasă. Domnul să-i binecuvinteze acolo unde sunt și să-i ajută să vină săptămâna viitoare la acest studiu. Dar cred că pentru fiecare dintre noi uneori ne putem gândi, Doamne, e nevoie de mai mulți oameni, e nevoie de mai multe umere în lucrare. Cine poate să miște inimile oamenilor? E Duhul Sfânt. Vedeți că, și vă spun personal, am zile în care mă trezesc și zic, Doamne, cum o să trecem de întâlnirile de azi? Și cum pot fi mișcați oamenii? Și atunci cuvântul ăsta îmi aduce multă pace. Pentru că îmi dau seama, eu ca și om, noi ca și pastori, noi ca și oameni, nu putem, dar Domnul poate, slavă Lui. Și atunci pentru asta mă rog, Doamne, mișcă Tu inimile oamenilor, inimile noastre, mișcă-le împreună. Cât de mult contează să poți să fii și să mergi împreună. Vedeți că asta se întâmplă aici. Nu era ușor să pleci de acum din Babilon. Pentru că deja, după 70 de ani, s-au așezat destul de bine acolo. Și să pleci să te întorci unde? La Ierusalim? Dar ce era la Ierusalim? Era un prăpăd acolo. Era ca după o bombă atomică în Ierusalim. Și te duce acolo înapoi. No, thank you, I'm comfortable here. Dar Duhul Domnului, Dumnezeu a mișcat inimile, a mișcat duhurile. În același fel, e același limbaj care e folosit în versetul 1 cu referință la Cir. Este Dumnezeu care mișcă inima lui și este Dumnezeu care mișcă inima poporului acestor cap de familie, a preoților, a leviților, toți cei al căror Duh l-a trezit Dumnezeu. S-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului. Au fost mișcați de Dumnezeu ca să meargă împreună. Și versetul 6, toți cei din prejurul lor le-au dat lucruri de argint, de aur. I love that. Ce imagine, de fapt ce realitate încurajatoare să vezi că resursele vin. Dar trebuie mai întâi să fie făcuți pașii ăștia în credință. Nu? Eu trebuie să se scoale. Vedeți ce scrie aici, nu? Când au primit lucrurile de argint și toate resursele? Înainte să se scoale sau după? După. S-au sculat. Deci este Duhul mișcă, noi răspundem și, Doamne, dă-ne inimi care să răspundă mișcării Duhului Tău. Că poate să fie și inimi care îs rezistente. Și cine pierde? Cine pierde? Noi pierdem. Noi pierdem dacă nu ne sculăm. Și nu mergem. Dar iată, atunci când o facem, sub mișcarea Duhului Sfânt, resursele sunt puse. Cir dă înapoi uneltele casei Domnului. Și acum câteva gânduri legate de asta înainte să închei. Știu că le-am citit aici de la versetul 7. Ligheane, potire, cuțite, așa multe detalii aici
Cine e interesat de oale și de potire și... Astea erau ale Domnului. Erau lucruri puse deoparte pentru el. Și în destrăbălarea lor, cei care le-au luat din casa Domnului și au crezut că poate să facă orice cu ele, li s-a luat împărăția în noaptea aia. Vă aduceți aminte de Belșațar? Din ce se îmbăta Belșațar? Din vasele de argint și vasele de aur ale casei Domnului. Și noaptea aceea Dumnezeu l-a judecat și împărăția a fost dată în mâna altuia, care, ascultând de voia lui Dumnezeu, le dă înapoi casei Domnului, unde îi aparțin. Și ce vedem în asta? Că 70 de ani Dumnezeu s-a îngrijit de fiecare cuțit, de fiecare potir, de fiecare vas care îi aparținea lui. Chiar și în exil, nimic nu s-a pierdut. Și poate să fie dus înapoi la casa Domnului. Domnul își menține planurile. El își menține lucrurile de valoare ale lui și oamenii lui. Pentru că este, observați aici o întrepătrundere în cele două imagini, lucrurile sfințite date casei Domnului și apoi rămășița celor care se întorc să zidească casa Domnului, da? Uitați-vă în versetul 11. Toate lucrurile de aur și de argint erau un număr de 5400. Șesbațar a adus tot din Babilon la Ierusalim, împreună cu cei ce s-au întors din robie. Care au fost cei ce s-au întors? Cei peste care s-a mișcat Duhul Domnului și care au răspuns mișcării Duhului Domnului. Rămășița. Este o promisiune a unei rămășițe. Și iată că Dumnezeu împlinește și promisiunea asta. Împlinește promisiunea lui Cir și împlinește promisiunea unei rămășițe. Vă voi aduce înapoi prinși de război. Aceștia sunt cei care răspund chemării lui Dumnezeu și se întorc să construiască casa Domnului. Deci ei sunt acum puși deoparte, sunt sfințiți pentru scopurile lui Dumnezeu. Rămășița lui sfântă. Dumnezeu își împlinește promisiunea și în acest fel. Și ne uităm la vasele astea, vă spuneam, și cineva le citește și se gândește că nu-i mare lucru. Dar este așa o demonstrare majoră la cât de specific poate să fie Dumnezeu când El întoarce lucrurile ca să se potrivească planurilor Lui. În engleză cuvântul e reversal. Dați-mi un cuvânt bun în românește. O răsturnare, o reîntoarcere. O reîntoarcere. Cum? O inversare, dacă vreți. Yes! A divine reversal. Este o inversare prin putere divină, din exil înapoi în libertate, de închinare înaintea lui Dumnezeu. Pentru că cei nu au avut în exil, n-au avut un templu, n-a fost un altar, nu puteau fi aduși jertfe. Iar acum se pregătea reconstruirea templului, reconstruirea altarului, pe care se poate să aducă jertfe, iar relația să fie restaurată între om și Dumnezeu, între popor și Dumnezeul lui. Desigur că în final, în asta, vedem o anticipare a Domnului Iisus. Pentru că Cel în care și prin care noi acum avem închinare și comuniune cu Dumnezeu este Domnul Iisus Hristos. Ne bucurăm în seara asta și aș vrea să ne luăm timp acum și să ne rugăm. Haideți să ne ridicăm împreună la rugăciune și cu aceste principii în inimă, în gând, haideți să aducem rugăciuni, câteva rugăciuni cu voce tare pe rând, iar apoi cu toți într-o rugăciune în comun vom încheia în această seară.